fishing on Frankfurt? Yeah. We usually ice fish them in Crystal Lake. I see. Acolo șanse sunt minime. This is a big fish here, boy. Yeah. You're on camera. Be careful, don't drink. And drive. Oh, I'm not gonna drink anything anymore. Wow, that's a big Și one. atenție aproape îl ține, înțelegi? Nu-i dă drumul să se ducă. A avut firul foarte scurt. Până la urmă tot l-a scăpat. Nu, îți scapă. Uite-te în șuvoi, mă. Uite, face ce să nu știu, băiat, uite-te la ea. Deci a scăpat tot până în șuvoi.